Salutare lume, eu sunt Maxi și sunt într-o conferință cu Alex. Salut! Și am deschis acest canal secundar de canalul celălalt. Nu mă las să postez și pe el, dar ceva mai rar. Și am zis să-mi deschid un canal singur de data asta, deci nu o să mai bag pe nimeni. Și am vrut să-mi deschid canalul meu propriu, în care vreau să fac diferite activități de gameplay-uri și comentarii și playthrough-uri, sau cum se zice. Playthrough-uri. Așa. Și aș vrea în primul rând să mă prezint. Pentru cei care nu mă știu, mă cheamă Maxi, am 14 ani. 13. Fac 14, corect. Și îmi place să mă joc diferite jocuri, cum ar fi MV3, Minecraft, CS, dintre care unele le și filmez și chestii de genul. Și să zic de acum, o să existe mai multe co-opuri cu prietenul meu Alex. Vom face la diferite jocuri, dar dacă e el de accept, vom face și la chestii horror. Ești de accept? Se gândește, cred. Și asta vreau să vă zic, să mă prezint, să zic câți ani am și ce vreau să fac cu canalul acesta. Păi vreau să ajung cât mai departe cu el și să iasă ceva din el. Știți voi. Deci asta am vrut să vă zic. Nu uitați, dacă chiar vreți să ajungă canalul ăsta undeva, să dați like și subscribe și un coment dacă se poate, cu idei sau sugestii. Eu am fost Maxi și vă urez numai bine.